Salutare și bine ne-am regăsit la un nou clip. La Buzău a venit toamna, din câte se poate vedea pe acest gemuleț, dar nu a venit singură, ci cu un nou proiect. Proiect pe care l-am aici, chiar în fața mea, dar nu știu dacă sunteți pregătiți. Să întorc camera. Haideți că întorc să vă arăt. Această bestie care abia ce încape la limită cu roțile stânga-dreapta canalului, după cum puteți vedea de aici din unghiul ăsta, este noul proiect al familiei, să spun așa. Un proiect pe care îl așteptam de tare mult, adică știu mașina asta de foarte mult timp, dar abia acum am reușit să dau de vechiul proprietar, dacă îi pot spune așa. Este vorba despre un vecin de-al meu, cum spuneam mai devreme, știu mașina de când o are, de mulți ani, dar treburile astea le vom discuta puțin mai târziu. Acum ceea ce vreau să fac sunt următoarele chestii. Doar ce am pus baterie, mașina stă pe bară de undeva aproape 2 ani. Și automat a rămas fără baterie, fără ștergătoare, pentru că s-au copt de la soare, afară plouă, după cum vedeți pe fundal acolo. Are o pană la roata asta. Da, sunt multe de discutat în legătură cu mașina, dar asta le vom discuta treptat de-a lungul clipului. Acum, după cum spuneam mai devreme, vreau să o pun puțin la punct, doar ce am făcut RCA-ul, pentru că vă dați seama, le avea expirate, atât ITP-ul cât și RCA-ul. RCA-ul l-am făcut, urmează să merg și la ITP, dar i-am pus baterie nouă. Vreau să-i pun ștergătoare, pentru că astea nu fac față absolut deloc, și mici retușuri înainte de a merge la ITP. Vă țin la curent. O așa zis senină călduroasă de toamnă, ce putem eu să fac? Decât să continui cu upgrade-urile. Mă rog, upgrade-uri în ghilimele. Mici reparații. Pentru a o pune la punct. Din cauza faptului că duminică va avea prima lui ieșire în teren. Și nu puteam merge așa. Are ceva probleme pe instalația de răcire. Nu lucrează cum trebuie. Nu ridică apa, problema e că nu prea bagă căldură. Și acum i-am dat drumul la instalație pentru a curge apa și a curs muzga asta. Cine știe? Dacă a fost schimbat vreodată antigelul, dacă mai e antigel în chestia aia maro. Așa că am desfăcut frumos. Am desfăcut și termostatul de aici. Așa arată. Nu știu cât mai lucrează în parametri. Arată sincer destul de rău. Dar nu-i problemă, pentru că avem piese aici. Nu știu care este termostatul, cred că ăsta este. Lângă termostat îi voi face și schimburile de ulei, filtre. Voi trage o spălătură corespunzătoare și la instalația de răcire, atât circuitul motor cât și radiatorul din habitacul vor fi curățate, după care vom pune antigel nou curat pentru a merge țiplă. Ulterior voi desface și partea față aici, roțile, pentru că am o bătaie, bate ceva, nu știu exact, pe care vreo bușă pe moarte, dar asta vom vedea la momentul respectiv. Hai să vedem ce facem aici. Am spălat instalația, aici și destul de multă mizerie. Am spălat atât radiatorul din habitacul, cât și toată instalația pe motor, radiatorul de răcire. Am schimbat și termostatul, l-am pus nou. Am prins toate furtunile la loc, montez și filtrul de aer pe care trebuie să-l și schimbăm, pe care o vom băga în garaj pe canal, dăm drumul la ulei, punem și filtre, totul țiplă. Pe care să vedem care sunt problemele pe față aici, că v-am spus că bate ceva. Dar vedem. Ia vezi, bă, ce filtru de aer aici, ești nebun? Dar vezi că nu e chiar atât de jigos. Da, îl punem nou dacă tot l-am luat.
Nu chiar murdar, dar e ceva diferență. Am încă 5 cai. Unde aș putea să mă leg eu cu snorkelul ăla, cum îl monta. Gata, mă, atât de simplu. Bă, aici am avut o problemă cu ăsta, că a trebuit curățat vasul. Încă nu l-am scos cum ar fi trebuit el să fie normal. Are ceva depuneri. Cred că a mers o perioadă mașina doar cu apă. Și na, s-a depus tot felul de calamină, rugină din bloc și s-a adunat aici. Dar i-am scos cât de cât față. Cu un MG12 de ăsta bun. Cum îi place matizului. După ce terminăm frumos cu schimburile, tot ce trebuie pe aici, mergem la spălătorie și tragem un clean cu soluție de motor să iasă țică așa. Nu știam de ce n-am promptitudine în accelerație. Uite de asta, nu avem promptitudine în accelerație. Și uf, asta off, Matiz Life. Hai să vedem. Ce s-a întâmplat? Am și ea puțin, nu? Ce s-a întâmplat? Am băgat apă, puțină apă până admisie pe aici, dar nu a pasat nada. S-a dus și apă, trebuie să mergem să băgăm de acasă. Da. Continuăm cu upgrade-urile la bestie aici, la garaj. Este o nouă zi, cu 3 grade afară, iarna începe să-și spună cuvântul. Am instalat aici o super ultra centrală termică care își face treaba foarte bine, numai că trebuie să fac podul aici pentru că se pierde foarte multă căldură. Dar asta e altă discuție. Între timp am avut o ieșire cu Matizul, prima ieșire de altfel, în urmă cu 2 zile. Pot spune că mașina efectiv m-a surprins pentru abilitățile sale limitate și motorizarea pe măsură. Nu mă așteptam să facă față atât de bine. Numai că ce am observat, pentru că această primă tură a fost strict pentru a-mi face o idee despre mașină, și pot spune că principalul dezavantaj al mașinii este, fără doar și poate, garda la sol.
de aici și următoarele probleme. Da? Bări desprinse. Da? Pragurile sunt zop. Bine, oricum erau zop ruginite. Intenționez să le fac în viitorul apropiat, dar și noi, dacă le aveam, tot le rupeam, pentru că am tot hârjuit-o prin bolovani, prin tot felul de maluri. Clipul cu ieșirea voi îl veți vedea săptămâna viitoare, sâmbătă. A fost destul de interesant, după cum vă spuneam mai devreme, chiar m-a surprins mașina asta, adică aveam așteptări mult mai mici. Așadar, haideți să vă arăt cum am început aici, pentru că trebuie să-i fac niște decupaje pentru a nu mai rupe bările în viitor. Și am început cu partea spate. Acum urmează și partea față. Problema este aici că sunt limitat foarte mult de radiatoare care vin aici frontal și sunt foarte, foarte jos aplasate și nu-mi permite să decupez puțin mai sus cum am făcut pe spate, bara. Da, partea față am reușit să o închei, am decupat puțin zonele astea la colțuri pentru a nu le mai agăța la treceri. Am șlefuit, am făcut frumos, acum să trecem la partea spate, unde e deja tăiat. Mai trebuie doar să șlefuiesc puțin, să dau un negru pe la puntea aia, pe la brațe, pe acolo, că arată destul de oribil. Nu știu la asta ce să-i fac, cred că o să o tai de aici, că se vede foarte urât. Aoleu, mă și bufnește râsul că mă uit la cotețul ăsta pe desubt aici, cât de mic e și cât de, nu știu. E așa într-un fel, are ceva al lui. Ia vedeți punte aici, are punte rigidă. Ce e mișto, că arată foarte, foarte bine. Pe dedesubt nu are absolut deloc rugină. Are doar la pasaje și la praguri. Atât. În timp ce meșteream la ea, am realizat faptul că noi nu prea am discutat despre această mașină, așa că am zis să vă dau câteva detalii. Și am să încep cu achiziția. Urmăresc mașina asta de aproximativ un an de zile.
este a unui vecin de-al meu, mă rog, a fost a unui vecin de-al meu. Ideea e că el nu mai locuiește aici, doar mașina era părăsită în curte, stă de aproximativ 2 ani. Nu aveam niciun număr de contact de-al lui, nu prea știam cum să iau legătura cu el și nu eram nici fiert, așa să zic, pe mașină, dar tot o vedeam în curte și parcă aveam o scânteie din asta să, nu știu, mă atrăgea ceva la mașină. Ideea e că într-un final am reușit să dau de proprietar, am luat legătura cu el și într-un final am bătut palma. Ea la bază este un Matiz din 2007, simplu, ca toate celelalte Matizuri. Singura extra opțiune pe care o are este aerul condiționat, nimic mai mult, altceva. Totul este pe șufă și manual, adică cât se poate de simplist. Este echipată cu motor de 0,8 pe benzină, fără gaz. Mașina, nu știu, este de o simplitate ieșită din comun, efectiv, cel puțin în vremurile acestea în care trăim acum, unde predomină mașinile pompoase, cu multă electronică, cu multe dotări care sporesc confortul și așa mai departe. O mașină de genul ăsta, nu știu, te readuce oarecum pe linia veche de plutire, să zic așa. Tocmai de-aia am și hotărât să o achiziționez. Mașina a costat fix cât 2 plinuri la Kia Sorento, are toate actele valabile, inclusiv fiscalul, mi l-a dat vechiul proprietar, urmează să iau și numere. Așadar, este aptă să iasă pe străzi. Acum vreau să vă spun și ce planuri am cu ea. Ok, am cumpărat-o, dar ce vreau să fac cu ea? Că nu am luat-o chiar degeaba. Am vrut să, nu știu, să resimt așa, probabil că spun prea pompos, dar am vrut să simt simplitatea de altă dată. Nu știu, prima mea mașină când am luat permisul a fost un Cielo, adică se aseamănă destul de mult cu Matizul, tocmai de aia sunt și de aia amândouă. Ca planuri de viitor intenționez să o pun cât mai mult la punct, adică în viitor cred că va mai fi un episod dedicat modificărilor. Vreau să o țin momentan stock, adică exceptând niște roți mai mari ce intenționez să-i pun în viitorul apropiat. Ca și caroserie va rămâne stock o perioadă, vreau să o pun la punct pe partea de rugină. Ca și rugină are atât la pasajele spate cât și față și pragurile sunt mâncate aproape de tot. În rest, pe dedesubt, mașina se prezintă într-o stare foarte, foarte bună, neașteptat de bună chiar. Ca și rulaj, ca și mecanică, să zic așa, se comportă foarte bine. Deci, după cum spuneam mai devreme, o bună perioadă de timp vreau să o țin stock pentru a face câteva mii bune de kilometri cu ea, cel puțin asta am în plan acum, vreau să mă bucur puțin de ea, să îi trag, să-i fac, să-i dreg, da? Intenționez după tinichigerie să-i trag și o vopsea, o să o vopsesc integral cel mai sigur, toată. Încă nu m-am decis exact, vreau să-i fac ceva să iasă și puțin în evidență, să fie puțin mai atrăgătoare, să nu fie ca toate celelalte Matizuri după stradă. Iar după ce mă voi plictisi de ea în starea stock, să zic așa, cel mai probabil voi trece puțin la extrem. Am câteva planuri cu ea și îmi și imaginez așa încotro s-ar duce mașina, ca și modificări, dar asta încă nu vreau să vă spun. Vreau să, după cum v-am spus, vreau să mă bucur de ea o perioadă așa cum e, să mă plimb, să fac câteva mii de kilometri, să o duc prin câteva locuri unde n-am mai fost nici picior de Matiz. De la ideea asta am plecat în momentul când m-am hotărât să o achiziționez, să fac niște chestii nebunești cu ea. Pentru Matiz, vă dați seama, Matizul în general este o mașină destul de limitată ca și gardă la sol. Cred că o să mă distrez.
puțin cu ea și o să aibă o viață lungă la mine aici în curte, mașina asta. Cel puțin așa îmi doresc. Acum, bineînțeles că rămâne de văzut. Vă las. Ne vom vedea la următorul clip săptămâna viitoare cu prima lui ieșire. Iar peste 2 săptămâni cu a doua lui ieșire, ceea ce va fi puțin mai hard și puțin mai mult ca și kilometri. Sper eu să ajungem și pe la zăpadă, dar asta vom vedea la momentul ieșirii. Deci următoarele 2 clipuri vor fi tot cu și despre Matiz, iar după probabil că revenim la oile noastre cu 4x4 și cu munții și așa mai departe. Dar până atunci vă las să vă bucurați și voi de ce v-am pregătit aici. Ne vedem data viitoare. Numai bine, pa!